Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit într-un nou clip. Astăzi voi juca Minecraft. Să intrăm. Și hai să jucăm. Ok. Și o lume nouă. O să opresc puțin filma. Da, scuzați-mă. Să numim lumea asta. Chapshot. Asta da, Chapshot. Play. Și hai să jucăm. Da, v-aș ruga să lăsați un like, un share și un comentariu pentru a mai filma episoade. Și poate să faci și facecam. Dacă știți pe Motan de Câmp Gaming, să vă abonați la el pentru că face treabă destul de bună. Și la Andrei Raul. Asta venim. Mă rog, abonați-vă și la el. Și o să fac chiar și o promovare. Aoleu, cum se încarcă. Așa. Și hai să facem casă. Sac. Mamă, ce noroc am. Sac. Și uite și oi. Hai vedem ce au ăștia pe aici. Era să cadă în apă. Dacă cădeam în apă, cova. Aole. Ce greu merge. Cred că merge așa greu pentru că am și filmare și când nu filmez și joc Minecraft îmi merge așa de bine. Acum când filmez îmi merge greu. Eu n-am mai jucat de mult Minecraft și de-aia sunt așa. Ce? Ok. Uite încolo. Da.
nimeresc cu aia asta. Vai! Fucking piss off! Fucking hell! Muriți! Mai trebuie o bucată. What the fuck? Oh! Mergi. Frățică, fratele Mandela, hai! Stați puțin. Dar vreau să văd. Și vreau să vă zic că o să-mi fac un canal de gaming. Bine, nu ăsta, în afară de ăsta. O să se numească Chapshot. Și o să filmez CSGO, Minecraft, Titanfall 2, Call of Duty Advanced Warfare sau Infinite Warfare. Multe. Și poate să joc și Roblox, pentru că îl am, doar că nu am un laptop de ăsta performant cu care să filmez. Și dacă vreau să cumpăr unul și merge să zici că e retardat. Doamne, mai ca domnule. Pun o pauză acum și Da, am revenit acum. Of, merge ca ochiul mortului. Da, eu am rămas cu ăsta de Crăciun, dar nu știu de ce. What the fucking hell. În primul rând un pat, vreau o pâine și un... Shut the fuck up. Păi, cred că aici o să închei și eu episodul. V-aș ruga să dați un like, un share și un comentariu. Și cam atât a fost tot. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!